Dar ce faci tu acolo? A, dai zăpada, a? Bravo, mami, bravo. Hai, aruncă. Hai, hop! Bravo! Bravo, mami! Ia, unde o arunci? Ia să vedea. Așa? Ia, unde o arunci? Bravo! Și cum dai tu zăpada? Tati face lucrare la o căsuță. Uite, chiar, uite ce fain! Piu! De la mami. Cum? Ce faci? Păi, nu știu, sunt tărit acolo în lopatică. Uite. Faci aici, ca să intri camera, da? Da, da. Ce faci? Ca să intri tu aici. Ajută și tu, tati, alături. Faci tu. Așa. Așa. Dar dă-te, Carli, că mai are tati treabă. Așa, mamă, bravo, bravo. Nu ești rece la mânuțe? Nu? Așa. Bravo. So! Dă zăpada! Carla. Nu vreau! Cred că vine o căruță. Mamă, dar ce tare e! Da, ia stai să ia. Dar pune așa aici în vârf, mai în față. Pune mai în față. Uite, și Carla pune. Așa. Tati, parcă-i faci casă pentru sinistrați. Și tu faci toate astea, Pardon. Eu m-am băgat. Te-ai băgat Cici. A băgat Cici, da. Pardon. Și acum intră acolo. Acum e de aici? Da, ia, Hai că ia e aici. gata căsuța. Claudiu, du-te leac și deschide poarta și ajută cu mâna să scați niște coniac. Hai, Acum. Scată vedecime acum. hai să descarcă asta. Parcă văd că nu mai apuc să o văd pe Carla în căsuță. Ia uite, Carle, hai. Carla, ia intră în căsuță. Ia intră în căsuță Acolo, acolo. în capăt. Ia. Ia. Apleacă-te, apleacă. Gata! Cioc, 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 cioc! Ce faci? Bine. Bine? Dar ce casă faină ai! Gata? Gata! Stai să fac o poză!